Sunteți pe canalul Vortex Mix și astăzi, după o perioadă lungă de nepostat, am revenit în primul rând, e grele limbile române, nu roz, în primul rând vreau să-mi cer scuze pentru perioada asta de nepostat. Sunt puțin răcit. Fraților, trec direct la subiect. Eu, astăzi, trebuia să filmez un daily vlog. Dar din cauza unor probleme tehnice, nu voi filma. Va fi după Revelion, cred. Nu mă înjurați! Asta este a doua oară când filmez. By the way. Pentru că nu mi s-a salvat filmarea. Hop, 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 hop. Yeah, moi. Yeah. Yeah, moi. Yeah, boy. Și pe episodul care trebuia să fie postat, care l-am filmat, dar nu s-a salvat, am precizat faptul că duminică, ora 7, fix, ora 19:00, aici pe canal va fi un live. Un live ca ultimul live din 2025. Așa că nu m-ar, să zic așa... Ok. Unii ați înțeles ideea. Așa că dacă doriți, intrați. Vom juca 1v1, ne vom juca Roblox, ne vom juca Standoff, ne vom juca PUBG, poate. Posibil, cine are, cine nu. Dar veți alege voi. De la un subiect la altul. Ne vom juca un obi cu bicicleta. Eu mi-am actualizat-o pentru că am ceva timp de când mă joc în jocul ăsta. Bă, de ce nu merge? Așa. Așa. Op, merge. Bă. Și nu m-ar supăra dacă ați trece doar să lăsați un like sau să vedeți ce se întâmplă și după să ieșiți. Mă supăr. Apropo, nu uitați să mergeți și la Swix, să vă abonați la el pe canal. Și la Vdovul Ioan. S-a apucat și el de postat videoclipuri, nu doar shorts-uri. Bă, fraților, am răcit. Sunt răcit. Cleampă. Bă! 93. Bă, eu deja... Ok, ne vom mai juca alt obi. Am terminat 100. Bă, da, bă, noi putem să ne ducem Lava World. Ați înțeles, da? Oh, the freaking... Haide, bă. Ok, am început. Sper să nu fie foarte greu, pentru că... Bă! Ce pușca mea! Hai! Nu!
treci și eu trec și tu treci și ea trece și el trece. Fraților, vă dau o veste foarte bună. S-a început vacanța! Bine, e Republica Moldova, dar sunt convins că... Unde pușca mea mă duc? Dar sunt convins că și la România, în România, este vacation, Bă, trecem peste asta. Răzvanelul sunt... Nu vreau. Nu pe aici. Bă! O pușcă. Uite, bă, ce fac aici. Și aici. Oh my god. Bă! Hop așa și iar așa, hop așa și iar așa. Și cum ați petrecut Crăciunul? Bine, cum îl petreceți, pentru că eu acest videoclip îl postez, deja l-am postat pe 25, la ora nu știu cât. Nu m-am decis încă la ce oră să fie premiera, dar la ora asta, cât e ora? Bă, ce lag am! Bă, ce lag am! Și m-a dat de la început. Nu. Ok. Bă! Măcar mi-am luat checkpoint-ul! What the? Bă! Bă, ce nabâs. Bă, ce pușca mea, îmi iau avânt. Uite așa și iar așa. Și amândoi la culcare ne-am ducea. Fraților și surorilor, dacă vreți o piesă pentru iarnă, de iarnă am făcut deja. O piesă. Nu voi gândi ce gen de piesă va fi. Haideți să facem până pe ce dată? Ok, ne ducem în jos. Până pe data de... Să stabilim o dată. Hai să zicem... 14 februarie. 14 februarie, ziua Dragobetelui, ziua îndrăgostiților, nu știu ce e aia. Bine, știu, dar nu știu, așa se pronunță sau nu. Dragobetele, sărută fetele. Dacă facem până atunci 70 de abonați,
vă promit că punem piesă. Dar dacă nu facem, oricum pun. Pentru că e prea plictisitor, bă, cu 2 piese. Vreau să mă fac artist. Artist de copil. Bă, nici chiar artist, dar vreau să ajung cineva în viață. Bă, să se înțeleagă. Eu, YouTube, nu fac pentru bani. Știți pentru ce fac eu? Pentru că mă plictisesc. Am prieteni, am prieteni, am de toate, dar mă plictisesc. Mergem încetul. Ei! Cât de pus. Mergem încetul, am zis. Ce? Ce dăm trecerea? Ce dăm trecerea? Am cedat trecere și nu am primit puncte de penalizare. Bă, de ce? Nu e posibil așa ceva. E posibil, văd că. Nu. Uite așa. Sus, bă! Bă! Bă, mă disperă. Dispare asta sau ce, mă? Bă! Ok, îmi latră câinele. Bă, nu mai pot. Nu mai pot. Continuăm în episodul viitor. Deci, fraților, duminică ora 7, 19:00 live. Cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Vortex, voi ați fost alături de mine. V-am pupat. Pa, pa!